Slăvit să fie Domnul! La răscruci de drumuri neînțelese, un strigăt din afară mi-a auzit, din al inimii tainic adânc, se înalță spre necuvinț infinit. Doamne, te mai gândești Tu la mine? Îmi mai auzi din ceruri strigarea? Îmi mai știi plânsul? Îmi mai vezi zâmbetul? Îmi mai cunoști Tu, Doamne, cărarea? Căci am ales de deseori drumul meu, cel mai neted și ușor l-am dorit. Dar El doar mi-a pus din inima, când n-am ales drumul meu, m-am rătăcit. Îmi mai cunoști inima profunzime, mai vrei să-mi conduci pașii mei, pe cărarea bună pentru suflet, chiar dacă ar fi dragă pentru ei. Și Domnul îmi răspunde, da, înainte să te naști, te cunoșteam. Apoi, de atâtea ori, adu-ți aminte, înainte să mă chem, îți răspundeam. Ai simțit vreo dragoste mai mare să te ia pe aripi înspre cer? Ți-a fost cineva mai aproape să-ți dezlege al vieții mister? Ți-a înțeles cineva mai bine întrebările și trăirile, durerea ascunsă în adâncul tău, fericirea ta, dezamăgirile? Am fost cu tine în valea întunecată, disperarea te-a împiedicat să mai crezi, deznădejdea ți-a închis ochii inimii, să te știi singură, să nu mă vezi. Din dragoste, ți-am ieșit înainte, am luminat întunericul tău, când ai gândit că e mult prea adânc, chiar și pentru mine, negrul hău. Te-am scos din el cu braț puternic, despre înălțimi mărețe ți-am vorbit, urcând apoi prin soare, prin furtună, prezența-mi tot mai mult ți-ai dorit. Și de pe munte, uitându-te înapoi, să-ți vezi urma pașilor în vale, ai surâs răclimând, căci urme sfinte le înconjurau pe ale tale. Dar așa iute te-am înfășurat, cu valul ei rece untaia, nemai știind că eu, Domnul, îți cunosc inima, visurile, cărarea. Arată-mi calea pe care vrei să merg. Deschide-mi ochii să te văd pe ea. Și dacă va trece prin pustiu, Tu, Doamne, umple-mi de izvoare inima. Mulțumesc, Doamne, că ne iubești, că ne găsești în inimă valoarea, că ne știi plânsul, că ne vezi zâmbetul. Mulțumesc că ne cunoști, cărarea. Amin.